Dragii mei, astăzi vreau să vă prezint niște șopărlici pe care le-am prins în curtea bunicilor mei. Aceste șopărlici se numesc, specia lor este Podarcis muralis, adică șopâr la comună de zid. Această șopârlă este insectivoră și face parte din familia reptilelor, așa că au sângele rece și trebuie să stea la soare ziua pe pietre pentru a se încălzi, iar noaptea și-o petrece pe pietrele încălzite ziua. Așa că cel mai bine e să încerci, dacă vreți să le prindeți, într-un loc, într-un câmp deschis. Acolo nu se pot ascunde și le puteți prinde, dacă doriți. De preferat este să le dați drumul, așa cum voi face și eu. Ele mănâncă muște, păianjeni, greieri și furnici. Doar că furnicile au acid forming, deci n-ar trebui să mănânce prea multe. Așa, în general, insecte mici și pe toate le poate mânca. Așa că aceste șopărlici vor fi eliberate ca să-și poată continua viața conform instinctelor lor. Aici sunt 6 șopărlici, doar câteva, fiindcă lor le place să stea în locuri mai ascunse, adică sub frunze, pietre sau în orice loc unde se pot băga și se simt ele comode și în siguranță după ce s-au încălzit. După cum puteți vedea, aceste șopârle nu sunt mari, deoarece sunt puiuți. Cât timp le-am ținut în captivitate, am încercat să le recreez mediul lor natural, creându-le un terariu. În acest terariu am pus un pământ la început, apoi am pus câteva pietre, apoi una suspendată puțin în aer, sprijinindu-se pe alte pietre, iar apoi am pus apă și câteva prune ca să genereze musculițe de oțet ca să poată să le mănânce. Apa le-am pus într-un păhărel, iar apoi am picurat-o pe frunze, ca așa să iau ele apa. Le-am pus și niște frunze dacă vor să se ascundă după ele. Este bine să le eliberați pe o plantă, cum ar fi un soc, fiindcă pe el sunt mai multe tipuri de insecte care pot fi mâncate de aceste mici șopârlici, ca să poată supraviețui. Acum. Aceasta a fost aventura mea cu șopârlele, așa că va trebui să le dau drumul. Acum le voi elibera, una câte una. Uite tu, haide, ușurel. Uitați o șopârlică. Acum o să o eliberăm frumos. Haide. Ești liberă, șopârlică. Acum o să-i mai dăm la drumul. O să-ți dăm drumul ție. Încă una dintre voi. Uite așa. Ușurel. Luăm. Te punem jos, iar acum ești liberă. Mai luăm una. Să zicem pe tine, ușurel, tot așa. Le punem jos. Uite așa. Acum poți pleca, tu ești liberă. Mai luăm o șopârlică. La fel, o luăm frumos, delicat, ca să nu se rănească. Așa.
o să-ți dăm drumul, te punem jos. Uite așa. Acum luăm încă o șopârlică. Ușor șopârlică. Trebuie să te întorci în natură. Alături. Uite. Stați împreună și vă bine. Să vedem dacă mai e cumva vreuna. Se pare că le-am dat drumul la toate. Aceasta a fost aventura mea cu șopârlele, așa că le-am dat drumul și acum o să-și continue viața lor naturală.